Următorul moment ne va conduce cu siguranță spre tărâmuri mult mai apropiate, cu un farmec aparte pentru noi. Colegul nostru, Claudiu Panan, va interpreta una dintre cele mai cunoscute poezii de scenă, Moarte. Mamă, dar mult sunteți să fiu altă. Nu e pe aici pe la voi. Mă simt obligat să vă traduc acest cuvânt care este de circulație zonală, un regionalist, moroi. Așa spunem noi, oltenii, la strigoi. Moroi. Moroi, și sună interesant. Strigoi sunt indivizi curioși în viața pământeană, care după ce mor, își păstrează această trăsătură de caracter și ies afară, din pură curiozitate, să vadă cum mai e, cât mai costă ba una, ba alta. De când cu liberalizarea prețurilor s-a înmulțit și numărul moroilor, care sunt din ce în ce mai nedumeriți, ies și se miră. Marin Sorescu relatează o întâmplare cu un asemenea curios. Zice că pe aici, pe la Cișmele, pe unde sunt casele mai rărișoare, din cauza stapilor care ce găseac de arătând pe acolo și oamenii s-au sfiit să pună căși. Că au zis că să aibă ele loc să se plimbe așa nestingerite, în grad, în vale. Se plimbe așa, în grad, în vale. Se întâlnește figura o tăgărâlă cu unul care cam sclipea din depărtare. Bună seara, mă, neică! Ala nu răspunde. Ba, nu fi auzit omul deacu. Mă mai zic o dată că nu mă doare gura. Bună seara, mă, neică! Ala răspunde așa cum ar fi avut să rână în gură. Îi stă drept înainte, nu mă lasă să treacă. Bă, tu mă cunoști pe mine. Știi cine sunt eu. Să uită, Grigore, să uită. Și deodată simți că îi se ridică căciula singură din cap. Și cade jos în foarte plăt. Ăla semăna cu un care ar fi murit să tot fie luna. Bă, încerca Grigore să-și facă ce dracu, să-și facă curaj. Te cunosc, te cunosc, dar nu știu de unde să te iau. Păi, ia-mă și dumneata de guler. Când să ia de guler, nimic. Ăla era moroi, era strigoi. Lui Grigoi îi rămas în mână așa, țapănă și nu riscă cum oale fleșcă căzut pe lângă el. Bine că nu-i mai zis să strigoiul să-l mai ia și de altceva. Paraliza ăsta tot. De aceeași părere fu și Cosa, un vecin de-al lui Grigoi, că se duse repede să-i spună. Ai avut noroc, băneică? Are noroc! Moroi ăștia din Bulzești sunt arțăgoși, sunt ai dracu! Dacă prind pe unul, îl fac câpă, îl fac teanță, poți să ștergi lamba cu el. Mă ne-a văzut. Mă, mi-a văzut dumneata. Păi nu că de purtat știu să se poarte. Nu că le-au eu apărarea.
Dar, na, gândește-te și la ei. Va să zică, acum sunt cu noi într-o lume, în lumea noastră, după aia mor și se duc pe altă lume. Bună oară, pe lumea ailaltă. Dacă nu-i primește, nu știu din ce cauză nu primește, să o ia dracu. Și îi trimite înapoi pe altă lume. Va să zică, asta noastră. Și mai sunt și moroi ăștia nervoși, care se mai ia de câte unul ca dumneata. Mă, nu mai îmi zice dumneata. Carla. Nu mai îmi zice dumneata, te rog eu. Mă, Neacozo, să fim serioși acum, dar, mă, lumea ta nu-ți frică. Nu-ți frică că te duci noaptea singură în cimitire, îi dezgropi, îi înțăpi, îi întorci de pe o parte pe alta, faci atâta bine comunii. Nu-ți frică. Coza tace și îl privește cu niște ochi lungi. Păi, băneică, mie mi-au luat frica de pe vremea când trăiam. Vezi, dracu, simte că îi se moaie și mâna e altă. I s-a strâmbat la așa, zice, dar hai zice la băcea, cum vine asta, cum poți ăla că să întâlni așa, bă, de că stai, mă, bă, stai, mă, că glumim, mă. Bă, glumim, mă, n-auzi. Hai, zice, ia-mă de gule să-ți îmi boceala. Chicule, ce să mai întâmple? Ce hai, mă, vină să-ți îndrept boceala, hai, ia-mă de gule. Mă, Neacozo, te-aș lua, mă, că ți-aș lua. Dar cu ce mama dracului? Că uite, minile, iată, n-au ca niște mâneci pe lângă corp, fără viață. Și de atunci, la numele de Grigore, i s-a mai adăugat și porecla Almoale. Grigore Almoale, Marin Sărescu.